au fost reținuți după ce au obținut peste 3 milioane de euro din evaziune fiscală. Este vorba despre un grup infracțional organizat din orașul Strehaia, care fabrica de asemenea ilegal criptomonede. Ieri, 17 februarie, polițiștii Serviciului de Combatere a Criminalității Organizate Mehedinți, împreună cu procurorii DIICOT Mehedinți, au organizat o acțiune pe linia combaterii macrocriminalității economic-financiare, care a constat în efectuarea a 22 de percheziții domiciliare și punerea în executare a 39 de mandate de aducere. Din cercetări a reieșit că din anul 2019, grupul infracțional organizat original din orașul Strehaia ar fi controlat mai multe firme care aveau ca obiect de activitate colectarea, transportul și reciclarea deșeurilor din ambalaje. Din cercetări a reieșit că din anul 2019, grupul infracțional organizat originar din orașul Strehaia ar fi controlat mai multe firme ce aveau ca obiect de activitate colectarea, transportul și reciclarea deșeurilor din ambalaje, dobândind în mod ilicit aproximativ 3.600.000 de euro, prin întocmirea în fals a documentației necesare care să ateste activitatea respectivă. În urma aprobatorului administrat și a audierilor efectuate de procurorul de caz, au fost reținute pentru 24 de ore 5 persoane, iar față de 7 s-a dispus măsura preventivă a controlului judiciar. În urma perchezițiilor au fost ridicați 179.000 de lei, 11.000 de euro, 1.000 de lire sterline, respectiv 10 monede de aur, o salbă cu 11 monede de aur, dispozitive de minare criptomonede aflate în funcțiune la momentul perchezitiei, 27 de telefoane, 4 laptopuri, un hard de memorie, carduri bancare, cartele, diverse înscrisuri și acte contabile. În cauză, cercetările sunt continuate sub aspectul săvârșirii infracțiunii de constituirea unui grup infracțional organizat, înșelăciune cu consecințe deosebite de grave în formă continuată și evaziune fiscală.